Maia fără emoții, da? Bun. Arată-ne Kinga. Fetele, vă rog să fiți atente, da? Este răspuns corect? Păi vezi că nu sunteți atente. Am întrebat-o Kinga. E răspuns corect? Bravo, 5 puncte. George, pune și tu o întrebare din șa dacă tot ai venit. George, pune și tu o întrebare din șa. Kinga. Atât? Atât, zici tu una. Care sunt contrachingile? Corect? Răspuns corect, da? Fetele, întrebați voi. Pulpana mică, răspuns corect? Bravo. Ne mutăm la Milka. O mângâiem, da? Bun. Fluierul piciorului. Răspuns corect? Mai arată-ne o dată. Răspuns corect? Răspuns corect. Jaretul. Mergem cu mâna pe cal, pornim întotdeauna de la gât, da? Nu atingem calul. Ia să vedem. No, iar vin înapoi. Pentru că nu știe că o atinge acolo, da? La fiecare atingere vii din nou. Răspuns corect? Da. Fetele! Da sau nu? Măi, alo, ce faceți? Răspuns corect. Punctajul, vă rog. Mai e nevoie de o întrebare? Hai, întrebați-o voi ceva. Hai, întrebați. Hai, hotărâți-vă. Pulpa. E în spate. Bun. Scădem un punct, da? Că a fost cu ajutor. Stai acolo. 29. Aplauze. Bravo! Bravo! Hai, Carolina! Hai, Carolina! George. Care e culpa? Care? Mare, mic? Care dintre ele? Mare sau mică? La mare, da? Mare. Răspuns corect, fetele? Da. Răspuns corect. Bravo. Zi, George, încă una. Lăcățelul? Răspuns corect, fetele? Da. Bravo. Întrebați-o voi acum. Răspuns corect? Da. Bravo. Ne mutăm la Milka. Da, o mângâiem frumos. George, întrebări. Care e botarul? Da. Botar. Ce? Botarul de la... Nu, suntem la anatomia calului. Da, nu. Ce că doar atât. Care e greabă? Greabănul. Nu, treabă. Corect, fetele? Da. Răspuns corect. Scădem un punct, da? Ca răspuns de a doua oară. Altceva. A doua întrebare. George. Copitele. Arată-ne copitele. E corect? Răspuns corect. Hai, întrebați-o voi ceva.
Da? Pornești cu mânuța tot de la cap, da? Mai mare ca altă dată. Cum se mai numește abdomenul? Sau stomac. Burtă. Ia, unde este abdomenul, burtă? Care-i bun? Burta. Răspuns corect? Bun, scădem un punct. Punctaj total? 28. 28, bravo! Super. Ce urmează? Ce scrie acolo că urmează?